Am pe să intre. Am voie? Ia. Astea pe roz am brățara. Asta pe roza e brățara, și da. asta pe alb am tot setul, e foarte drăguț. Da. Să știți că dacă vreți să vă luați fetelor pe alb, e mult mai mișto că se potrivește. Nu o să-și ia nimeni fluturile pe alb, stai liniștit. Se potrivește cu toate Continuă. outfiturile albe. Da, uite, asta de 90 de băieți îți place? Colom acum, mă jur. Care? Asta? Mai aveți, doamnă, două de astea cu 90, de astea la 90.000 de euro? Păi asta eu deja o am, doar că e pe auriu. Asta o am. Dacă doriți să-l probați. Mulțumesc. Cum arăt? Ți-ar sta foarte frumos cu asta. Nu vă supărați. Cât este prețul? 42.000. Nu mai lăsați așa. Scuze, îl aveți cumva pe negru? Bă, nu, stai, nu. Ce? Ascultă, nu o face. De ce? Parcă nu știu. Nu, bă, nu. Am crezut că faci mișto Nu. de mine. Bă, dă-mi să-mi iau altă mașină. Bă, Măi, se merită. Este o colecție timeless. deci dacă vindeam mașina asta și îmi dădeam mie, puteam să-mi iau 911. Turbo S, îmi făceam și rat. Și eu râdeam în ăla, mă simțeam bine. Ăsta nu o să râdă, lanțul ăsta nu râde. Băi, eu o să râd. O să... Da. E ok. Reușim să mergem și la mall după. Dar ce vrei să-ți iei drumul viața mea? Vreau să mă uit. Viața mea. Ce fel de haine îți plac? Îți plac hainele gen așa mai elegante sau mai sport? În general, alea mai sport. Atunci mă îmbrac elegant. Să mergem și la mall după. Dar ce vrei să-ți iei drumul viața mea? Vreau să mă uit. Viața mea. Care cea mai bună aromă de înghețată să iau și eu la prietena mea? Nu, dar ceva mai cu iubire, așa. Alo. Asta este, eu nu mai sunt împreună cu nimeni, sunt singură. Ești singură? Da. Tu? Și eu. Bă, dar ce? Mersi. Plăcere. Reușim să mergem și la mall după. Dar ce vrei să-ți iei drumul viața mea? Vreau să mă uit. Viața mea. Aș vrea să-mi spuneți cea mai bună aromă de înghețată să iau și eu la prietena mea. Da. Singură. Ești singură? Da. Tu? Și eu. Ne luăm pizza la pachet. Băi, nu pot să cred de ce am apăsat atât de multe. Deci n-am crezut vreodată în viața mea că o să te văd cu 7 cutii de pizza în mână. Vai, și ce-ar fi trebuit să... Nu, de când ieșim, dacă vedem ceva, oamenii trebuie să le dăm așa în pizza, dar ce nu... Eu sunt omul străzii. Dă-mi, mie cu oameni. Uite, te întreb și tu chiar porți toate chestiile astea de aici? Păi astea sunt doar hainele mele din România. Poftim? Eu mai am haine și în Dubai și în Moldova. Astea sunt hainele care le port acum pe sezon în România. Eu mai am 2 tricouri acasă. Haide, mă, lasă-te, rog. Bă, ce pe mine și în dulap, vă jur. Bă, arată mișto, ce zic. Păi și nu mor de calm, mă, cu asta? Cu ce? Cu pălăria asta pe cap acum când îți 40 Păi de și nu grade? vezi că, uite, asta apără de soare, este fix de soare, fix de... Ok. E ce trebuie, ce... M-am dat cu foarte mult concealer, dragilor, pentru Ce înseamnă concealer? Gen ăsta pe sub ochi, știi, pentru cearcăne. Gen cum am eu? Tu nu prea ai cearcăne. Nu prea am cearcăne? Chiar nu ai. Cred că e cel mai frumos compliment. Cred că-s mimul ăla, știi, cu soldatul ăla care stă așa. Chiar nu ai cearcăne. Și de obicei când mă machiez, ascult muzică, repet, uite, am aici această boxă. A, deci am zis bine că e box LV, nu? Există box LV? Da, este o boxă. De ce există box LV? Și gen... Cum ar fi să facem... Păi dacă mergi la salon, de ce te machiezi? Nu te machiază aia? Nu, păi îmi fac doar părul.